ți-am spus eu așa ceva. Stai așa că nu înțeleg, mai zi o dată. Ce avem noi? O pulă. Așa. Și ce este aia? Este ceva care trăiește în noi. Așa. Și unde se află mai exact în noi? Nu știu. Așa, și cum arată? Nu știu. Cine ți-a spus că avem o pulă în noi? Măta? Ea are una în ea? Da. Da? Că toți avem. Mereu o are sau numai câteodată? Mereu avem, că pula este ceva care trăiește în oameni. Tati nu ți-a spus mami așa ceva, sigur. Ba da. Ba da. Nici. Când ți-am spus mie mami așa ceva? Știi de ce te întreb? Pentru că eu nu știu ce este aia. Nu știu ce este. Nici eu. Și nu aș fi putut să spun ceva care nu știu ce este. Eu cred că trebuie să te mai gândești un pic, să te aduci aminte. Cred că ai auzit greșit. Cred că ai auzit alt cuvânt și ai înțeles tu greșit. Ole.